Deci, să vă explicăm, noi acum am ajuns, eram pe strada asta principală din oraș, Lefca sau whatever, și am ajuns... Nicosia, da? Suntem în Nicosia, dar stăm pe stradă de asta, nu știu, lor, importantă. Și am ajuns la graniță, pentru că da, în oraș este o graniță. Și ca să treci în capătul ăla de stradă trebuie să dai cu pașaportul. Și când treci înapoi, mai dai o dată cu pașaportul. Horror, horror, horror. Bună dimineața! Neața, începe ziua numărul 3 în Cipru. Ne-am trezit, este ora 11 astăzi, suntem ceva mai matinale. Vreau să vă zic că eu sunt încă sub impresia a ceea ce s-a întâmplat aseară în Nicosia. Adică, inițial, când am ajuns aici în Chireni, am aflat că ăsta e district și noi stăm în Ghirne, m-am super enervat pe cel care mi-a recomandat acest loc și nu înțelegem în ce mă trimite la mama naibii pe coasta turcească, adică partea nordică a Ciprului, a insulei. Dar acum, trăind experiența asta și văzând cum e să treci la graniță dintr-o parte în alta, cred că eu vă recomand să faceți asta. Adică e foarte interesant să mergi din partea grecească în partea turcească. Am înțeles că e oricum se suportă între ei. Iar faptul că în Nicosia vezi singura vamă care se află în oraș, la modul în care mergi pe o stradă cu multe magazine, cred că ați văzut în clipul de aseară, și la un moment dat dai pașaportul ca să continui să mergi pe acea stradă și abia apoi ajungi la turnurile Nicosiei. Oricum foarte interesant, adică Cipru în sine, nu știu dacă vreți să mergeți la mare sau un resort sau într-un hotel din ăsta luxury, cred că am trăit exact experiența. Dacă vreți să explorați insula și vă luați mașină, totally, adică vă recomand acum în mod total să mergeți în partea turcească, pentru că o să explorați altceva. One eternity later. Încercăm să facem și noi o baie, că sunt 23 de grade. Oricum, drumul din nord până în sud e criminal. Adică am stat 3 ore și chiar a fost viteza foarte ok pe autostradă. Deci dacă ai 3 ore să străbați de la sud la nord sau de la nord la sud Cipru, cred că merită să ajungi în Fasos. Oricum, na, ce să zic, fantezia în vacanța asta era să stau așa o zi pe plajă, dar se pare că am stat mai mult la volan, așa că sper ca măcar acum să intrăm și noi în apă. Gata, plecăm acasă. Adică plecăm să mâncăm sau în Fasos, dar plecăm de la plajă. Așteptăm să putem trece, da. Căutăm un loc de să mâncăm în Fasos, în orașul ăsta super mic, pentru că este duminică, e tot închis, evident. Dar pare drăguț și se pare că mergem undeva care se numește Muse, care are vedere de sus. Așteptăm. Super view. Super view. Pe jos este marmură pe străzile din Fasos. Și sunt magazinașe din astea cu multe obiecte artistice, terase. Chiar știu să băgăm banii, după aia să vedem instrucțiuni, mă rog, hai să vedem ce avem de pus aici. Deci avem o problemă noi, am rămas fără benzină și e duminică și e închis tot, așa toate benzinăriile din țară. E pe partea asta la altă. Super. Deci rezervorul e pe partea asta la altă, trebuie să muți Costă mașina. benzina. Costă? Habar n-am. Case closed. Sunteți mândră de voi că ați reușit? Normal, când ne descurcăm, ce crede aici? Două blonde, una vopsită, una naturală, au alimentat cu un ajutor din partea grecilor. Yes, yes. Eu n-am alimentat. Eu nu pun benzină niciodată. Ei, trebuie să înveți, nevoia te învață. Nu vezi că nevoia mă lasă neînvățat?
Bună dimineața pentru a patra oară din Cipru. Știu că v-ați zăpăcit că am trecut de la lumină la noapte, dar cam așa este în sezonul rece când călătorești, că n-ai ce să faci, că se întunecă de vreme și atunci trebuie să filmezi cât mai mult. Așa că noi am văzut foarte mult noaptea. Oricum sper că m-am adus puțin soare cu vlogul ăsta. O să plecăm în curând spre Larnaca după ce avem micul dejun. Din păcate noi nu am prins că vis-a-vis de apartamentul nostru este un hotel din ăsta super luxos cu cazinou, cu piscine internă, e foarte drăguț aici, dar luăm micul dejun acum în ultima zi. Oricum, sper că v-ați bucurat la fel de mult ca mine să mergem împreună în Cipru, să vă aduc o bucățică mică de soare cât se poate, mai ales că la noi acum sunt zăpezi și o să vină frigul la mare. Mai mi-a plăcut în Cipru aici, de ce vi recomand, chiar din sezonul rece, pentru că oamenii sunt super calitate, de ca ciprioții și la hotel, și la magazin, și la vamă, oriunde, au fost foarte drăguți cu noi, nu am nimic de reproșat. Și străzile sunt curate, te plimbi printre pisici, printre portocali, vegetația este chiar și acum, chiar în sezonul rece, arată foarte verde totul. Ai marea lângă tine, așa că este minunat, fie că stai în zona asta de nord unde stăm noi sau cum am fost ieri în Fasos, cred că ați văzut câteva imagini din Fasos, superb acolo la insula Corail, absolut superb. Nu vreau să imaginez cum este în sezonul cald, dar cred că este o nebunie de oameni, de beach bar-uri, de petreceri pe plajă, probabil o să revin, dar sper din suflet că v-ați bucurat că am mers împreună în Cipru în decembrie și că v-am adus soarele la voi în casă. Vedem ce facem mai târziu în Larnaca, până atunci aștept micul dejun pentru că sunt leșinată de foame, a fost din nou o noapte lungă, sunt leșinată de foame, mâncăm și plecăm împreună spre Larnaca, după ce mai trecem încă o dată prin vamă și ultima oară înainte de la avionul. Wow! Și cam asta a fost vacanța în Cipru. O să închei acest vlog aici cu această lumină superbă. Sunt încă în Chirenia, iau mașina și plec înspre Larnaca. Nu știu cât o să mai filmez, pentru că sigur se va însera din nou. Ăsta e riscul când pleci în vacanță în sezonul rece în Europa. Eu vă super mega mulțumesc dacă v-ați uitat. Sper să dați un like, un share, un subscribe, să le dați și prietenilor voștri acest clip. Și dacă ați avut în aceste clipe în care v-ați uitat în aceste minute în inimă puțin soarele și marea, nu uitați să apăsați acolo butonul ăla de subscribe. Ne vedem data viitoare de la munte, cred. Până una alta, eu am fost Lumi, vă pup, mulțumesc că v-ați uitat și să aveți o zi excelentă. Ia zi, Sabrina, ți-a plăcut? Yeah! Mai venim în Cipru? Că e? În curând. De ce? Pentru că mai mergem și în altă parte. Da, în sezonul rece e foarte drăguț așa, dar e cam pustiu. Și cred că vara e nebunie aici. Și cred că mergem în partea grecească. Da, în partea grecească, totally.